Alo, da? Bună ziua, domnul Buriana. Da. Andrei Câmpian de la Mic News Hunedoara. Puteți să-mi spuneți și mie pe ce bani se fac reparații în fața poliției? Nu. Nu puteți să-mi spuneți. De ce sunteți așa de curios? Pentru că sunt de la presă, domnul. La ce presă lucrați noastră? Că nu știu, să aveți vreo acreditare ca să mă întrebați pe mine așa ceva. Domnul Câmpian. Da. Articolul 348 din Codul Penal spune așa: exercitarea fără drept a unei profesii sau activități pentru care legea cere autorizație, ori exercitarea acestora în alte condiții decât cele legale, dacă legea specială prevede că săvârșirea unor astfel de fapte se sancționează potrivit legii penale, se pedepsește cu închisoare de la 3 luni la 1 an sau cu amendă. Să face afirmații că sunteți de la presă și nu aveți cele două lucruri cumulativ, să știți că voi lua măsurile care se impun conform legii, da? Vă rog frumos să le luați. Atât am vrut să vă spun. La revedere! Alo! Bună ziua, Andrei Câmpian, Mic News Hunedoara. Vă aduc la cunoștință că am sunat și la prefect și vreau să-mi spuneți și dumneavoastră motivul de ce nu ne puteți acredita pentru ca să demarez anchetele și să depun plângere mai departe. Bine, o să discut cu domnul inspector șef și veți. Dar vă rog frumos să vă rog frumos să mă sunați și vă rog frumos încă ceva. Vă rog să-mi spuneți numele și prenumele cu cine am stat de vorbă. Agent principal de poliție, Laura Năstase. Vă mulțumesc frumos, la revedere. Cu plăcere. Alo? Alo? Bună ziua, Andrei Câmpian, Hunedoara. Am nevoie și eu de un punct de vedere, ceea ce nici ieri nu mi l-ați dat. Păi, dumneavoastră ați obținut acreditarea de...